O să iau și o pauză, după cum v-am și cerut, dar am zis, nu astăzi, poate mâine, poate poimâine, poate cândva, dar că simt că aș avea nevoie de una, dar nu pot. Vai, părul meu e groaznic. Scuzați părul, chiar vă rog să-mi scuzați părul. Bine, dragilor, și bine v-am regăsit! Eu sunt Raluca Irimie și în fiecare miercuri postez câte un clip pe acest canal despre viața mea ca autor, despre cărți, scris, tehnică literară și multe alte lucruri interesante, așa că dacă nu ai făcut-o deja, te invit să te abonezi și să apeși și pe clopoțel, să fii primul care primește notificările. După cum ați văzut ieri, am încercat, mă rog, am și făcut acea dulceață din coacăze negre ca sufletul meu și vă las aici imagine cu ce a ieșit. Da, e gustoasă, mai puțin dulceață și mai multă acritură. Mi se potrivește mai bine așa. Părul meu nu e în cea mai bună formă, îmi cade foarte tare părul, dar în fine, nu contează. Astăzi vreau să vă prezint cărțile de pe noptieră, de aceea suntem și aici lângă noptieră, pentru că sunt câteva lucruri pe care le păstrez aproape și vreau să vă arăt și vouă ce anume am mai citit, ce am început. Dacă nu știați deja, eu citesc în paralel, în general, cărți și într-un fel mă ajută, într-un fel mă încurcă, dar asta este. Prima, să vă zic, de pe telefon ce citesc, este Slade, de Oana Arion, O.G. Arion, cred că e pseudonimul sub care a publicat. Îmi place, e dinamică și sunt cam pe la 45% sau ceva de genul. Aici avem un spectator care vrea și el să intervină în discurs. Ce am eu la îndemână, pe noptieră, sunt acestea trei. Și anume, o să vă spun, o să încep cu aceasta. Aceasta nu am început-o încă, dar am pus-o la îndemână. Am văzut-o la niște prieteni și am cerut-o împrumut, pentru că o știam deja. Și mi se pare interesantă, cel puțin din câte am citit despre ea, pare să fie promițătoare. E grosuță și e formatul ăsta mai mare. Nu, un pic să facem comparativ. Uitați. Deci, comparativ cu o carte obișnuită, aceasta este mult mai mare. Mult mai mare. Este mai mare și are și o grămadă de pagini. Câte să vedem aici? 300 de pagini, 300 și ceva. Da? Dar este o carte care vreau să o citesc în curând. O altă carte pe care am început-o de ceva vreme și pe care vreau să o parcurg în tihnă, nu o să mă grăbesc, este aceasta. Am mai postat-o la un moment dat pe ceva grup și zice oamenii că citesc Biblia, dar nu este Biblia, este cartea lui Jacob Willink. Uite aici se vede dacă bate lumina. Are o copertă dublată, în o secundă. Aceasta. Și atunci vine. În fine, știți voi. De obicei, dacă am. Acum foșnesc. De obicei, dacă am cărți care au genul ăsta de copertă, le dau jos chestia asta și le citesc fără ca să nu se tot îndoaie și să se strice. Deci, ce anume? Cred că nu v-am zis. Jacob Willing, Leadership Strategy and Tactics Field Manual. Este pe engleză, este o carte despre leadership. Pe Jaco știți că eu îl urmăresc și rezonez foarte mult cu ideile sale și vă invit și pe voi să urmăriți podcasturile. Tocmai astăzi vorbeam cu Irina Dumitru că nu apuc să ascult muzică, dar când apuc, ascult podcasturi, nu ascult alte lucruri și nu știu, mi se pare că undeva chiar dacă nu poți să fii 100% atent la un podcast sau și eu la o carte audio făcând altceva între timp, tot rămâi cu mai mult decât dacă pur și simplu, nu știu, ți-ar zdrângăni ceva în fundal. Părerea mea. Așa. La asta am ajuns la pagina 185. Da? Și îmi place. Chiar îmi place. Vă recomand. Dacă vă interesează leadership, partea asta de leadership, vă recomand. Și o altă carte pe care o folosesc ca să mă scoată din starea asta mea, eu vă ziceam în clipul anterior că am așa o stare, este aceasta, Aventurile unei fete de la oraș. Și ce mi s-a părut surprinzător, că am deschis-o și citind de aici pe
la detalii, am văzut că la traducător este Iulia Drămereschi. Da, pe Iulia am întâlnit-o de câteva ori la ceva cluburi de lectură de aici din Cluj și am schimbat câteva cuvinte. Voiam la un moment dat să facem un proiect, dar lucrurile nu s-au legat în momentul acela. Mi se pare o persoană foarte simpatică și da, avem mai spectatori. Și chiar dacă am ajuns doar până la pagina 19, traducerea mi se pare foarte în regulă și asta pe mine mă bucură. Felicitări, Iulia, cu ocazia asta. Bun, cam astea sunt cărțile pe care eu le citesc în momentul acesta. Am mai citit Ceața Albastră, volumul 2, de Irina Dumitru. O să apară în curând la editura Cassius Books. Și am mai citit de Mona Isa, Unless You. Este un manuscris, da? Este un work in progress. O comedie romantică, dar care pe mine în perioada asta mă face să mă simt foarte, foarte bine. Adică am nevoie de lucruri din acestea pozitive, cumva și mai glumețe. Mai jucăușe. Bun, vă recomand toate cărțile pe care vi le-am prezentat astăzi. Și da, de ce nu? Urmăriți și pagina de Instagram a editurii Cassius Books și pagina de Facebook. O să vă las toate linkurile în descriere. Pentru mine la fel. O să iau și o pauză, după cum v-am și cerut. Dar v-am zis, nu astăzi. Poate mâine. Poate poi mâine. Poate cândva. Da? Adică simt că aș avea nevoie de una, dar nu pot. Dacă ați fost în preajma mea, cel puțin în ultimii ani, înțelegeți despre ce spun. Așa că, da, vrem pauză. Când? Nu acum. Bun, vă mulțumesc că ați rămas până la final. Eu sunt Raluca Eremie și în fiecare miercuri postez câte un clip pe acest canal despre viața mea ca autor, despre cărți, tehnică de scris, edituri și multe alte lucruri interesante. Așa că dacă nu ai făcut-o deja, te invit să te abonezi. Mi-ai face o mare surpriză și o bucurie să putem să păstrăm legătura. Lasă-mi și recomandările tale de cărți dacă ai ceva pentru mine. Și până data viitoare să citiți mult, să scrieți fără clișee. V-am pupat!